FC Municipal Târgu Mureș va întâlni duminică în deplasare echipa Dinamo București, după ce au învins liderul campionatului. Oțelul Galați, antrenorul mureșenilor Ioan Ovidiu Sabău, consideră că jucătorii lui trebuie să uite de entuziasmul victoriei și să fie concentrați pe meciul de duminică. Să o ia de la cap, de la zero, ca și cum am fi într-o situație foarte dificilă, pentru că atunci când am avut o situație grea, jucătorii s-au motivat, s-au concentrat și nu s-au lăsat duși de val. Este nevoie de tactică și de un mental cât mai bun pentru a câștiga, adaugă Sabău. Credem în șansa noastră, sper să reușim să aducem cel puțin un punct de acolo, de la Dinamo. Deci va fi un meci greu, un meci care vor fi foarte agresivi, vor face pressing, vor veni peste noi. Și e foarte important cum vom reacționa noi și cum vom reuși să fim pregătiți pentru acest joc, nu atât din punct de vedere fizic, dar din punct de vedere mental și tactic, să stăm foarte bine în teren. Toți jucătorii sunt apți pentru meciul de duminică de la București, cu excepția lui Topić, care se confruntă cu mai multe probleme medicale. Un jucător important, spune Sabău, dar despre care nu crede că va mai juca până la finalul campionatului.